numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, iubiți credincioși, iată ne ajungem în duminica a treia după cinzecime sau după pogorârea Duhului Sfânt asupra Sfinților Apostoli. În fiecare duminică, credincioșii vin la biserică pentru a oferi jertfă lor de rugăciune Domnului. Și plus la aceasta, mai învățăm și câte ceva pentru viața noastră creștinească. În această duminică a treia, după cinzecime, Hristos vrea să ne învețe și să ne atragă atenția că sufletul are prioritatea în fața trupului. Și el este mult mai important decât viața aceasta pământească. Pentru că Hristos a spus ce va da omul în schimbul sufletului. Chiar dacă va dobândi toată lumea întreagă și toată bogăția din lumea aceasta, nimic nu va putea înlocui acest mare preț și mare dar al lui Dumnezeu pentru noi oamenii. Să înțelegem că viața noastră creștinească nu numai se rezumă la viața aceasta biologică, ci și la viața noastră spirituală. Să, cum oferim hrană trupului, așa trebuie să oferim și hrană sufletului. Și Hristos ne atrage atenția să nu ne îngrijim prea mult de viața aceasta pământească, să ne preocupăm în mod exagerat pentru bunăstare, pentru confort și pentru liniște doar pământească. Și întâi de toate să avem liniște și pace în suflet, să dobândim acea binecuvântare și acel har necesar nou pentru mântuirea sufletelor noastre. Hristos ne spune că nu trebuie să ne îngrijim prea mult ce vom mânca sau ce vom bea, pentru că știe Tatăl nostru cel Ceresc că avem nevoie de toate acestea, ci vrea ca El întâi de toate să cerem hrană spirituală, hrană pentru suflet. Și aceasta este întâi de toate rugăciunea, lucrarea faptelor bune în inimile noastre, ca astfel sufletele noastre să se îmbogățească, să fie unite cu Dumnezeu și astfel să dobândească viața cea adevărată, viața cea veșnică. Hristos totodată ne mai atrage atenția și asupra faptului să nu ne preocupăm în mod exagerat cu ce ne vom îmbrăca pentru ziua de mâine, pentru că ne punem în față o pildă frumoasă, ne arată crinii câmpului care, deși nimeni nu se îngrijește de ei, dar totuși ei se îmbracă într-o frumusețe deosebită și ne spune cu atât mai mult Hristos și Dumnezeu va avea grijă de viața noastră aceasta pământească. Atunci când ne rugăm să nu cerem doar lucruri materiale, trebuie și acestea, dar în ultimul rând, întâi de toate să cerem ceea ce este necesar pentru suflet, să cerem dragoste de Dumnezeu și față de aproapele, să cerem smerenie, blândețe, bunătate, milostenie, răbdare și alte nenumărate fapte bune care ne hrănesc sufletele noastre și ne fac să fim cu Hristos și pentru Hristos. Hristos, în această duminică a treia după cinzecime, ne pune în față o evanghelie deosebit de grăitoare în care concluzionează că să căutăm mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui, iar celelalte ni se vor adăuga nouă. Pentru că știe Dumnezeu că avem nevoie de toate aceste lucruri pământești, dar Hristos vrea întâi de toate să vadă că noi ne preocupăm în mod special, în mod prioritar de sufletele noastre. Astfel, cu toată inima, în fiecare zi să lucrăm pentru mântuirea sufletelor noastre. Să nu ne temem de cei care ucid doar trupul, pentru că Hristos ne spune să ne temem de cel care poate ucide și sufletul, care este mult mai de preț în fața Domnului. Astfel, să lucrăm pentru mântuirea sufletelor noastre în fiecare zi, în fiecare duminică și astfel nădăjdim că vom dobândi împărăția lui Dumnezeu pe care ne-o promite din belșug Domnul. Amin.